Mersi. Gata. Completele. Bă. Ia opriți-vă toți. Bă, ia vină încoace. Ce faci? Mă uiți? S-a buguit. S-a buguit și de l-am omorât și am dat revive. Da. Că cu alt motiv nu-i dădeam revive. Oh. Bine. Am greșit Dar ceva? să nu omori pe ei. Ești polițist, nu ești îngeraș, înțelegi? Da, Ești știu, dar... polițist. Nu poți să folosești. Okay. Bă, băiatule! Bă, ești bulangiu! Hai că te-am și pe filmare. A omorât, mă! Bă, de ce m-a omorât? Taci acolo. Da. A omorât șeful! Fii atent. Ce s-a întâmplat? Îți arăt A filmare. omorât ăsta! A făcut, n-a rulat accident. Vino pe... Vino pe Deci Civil n-a 2. făcut n-a luat accident. Vino pe Civil 2 și te arăt toată filmarea. Tata! Fă Ai auzit? reclamație. Păi vino ca să-ți... Ai auzit? Da, după fac, dar vino să te arăt ție. Păi fă reclamație Aoleu, și scuză-mă. o să zică cineva că eu n-am ce să fac acum. Bine. Că tot, gen, serverul a zis că serverul e nou și să nu dăm jail. Bă, eu ce? Ce ai făcut? Adi... Da, dă-te leacă să scoate sub mașină. Vrei, mă! Deci ce s-a întâmplat? Îl urmăreai, n-a Lasă-mă să conduc cum îmi place, că sunt un teribil.
știi ce a făcut? A sărit și acum, a sărit pe ăla sus pe magazin și nici n-a rolat nimic. Acum vorbește, îmi zicea de Nu, ce... în cazul Oprește ăsta, motorul. Acum vorbea cu... Înainte să te chem, îmi zicea de ce mă omoră, mă. îi dăm un revive și ești de acord să-ți iei un gel de 3-5 Domne, m-a minute. omorât aici, e inadmisibil așa ceva. Păi, nu știu ce să zic, dacă ai făcut chaotic drive, Bate-l din poliție. Pe tine te scoatem de pe server. ai dăm gel 2 minute pentru chaotic drive și gata, ok? Aha, Eu acum mai fac reclamații. Reclamații player. Bă! Ei, Așa. bine, am prins pe unul cum nu face ăsta, cum îi zice.